Acele mâini cu care, Doamne, ai tămăduit, ți le-au întins pe cruce și ți le-au răstignit. Picioarele cu care tu i-ai făcut să umble, le-au pironit pe lemn, adăpostiți de umbre. Cuvântul sfânt pe care doar tu l-ai predicat, ei l-au răstălmăcit și apoi te-au scuipat. Pe fruntea ți-ntristață de amar și de suspin, au împlântat coroana luată de la spin. Pe tine, care îndrepți ființa gârbovită, te-au înjugat sub cruce precum înjugi o vită. Pe tine, acela care i-a înviat pe morți, te-au pus cu sila crucea păcatului s-o porți. Pe acela ce-a iertat femeia păcătoasă, l-au izgonit din suflet, l-au alungat din casă. Pe acel ce v-a chemat să vă schimbați stăpânii, l-ați ocărât cu toți pe dealul căpățânii. Pe acel ce curăța de lepră pe lăpros, l-au împroșcat cu hule, făcându-l păcătos. Pentru că a înmulțit și pâinea în pustii, au vrut să-i șteargă viața din lumea celor vii. Pe acel ce v-a învățat pe muntele iubirii, l-ați biciuit la stâlp cu goliciunea firii. De acela care în cana făcea de apă vin, v-ați lepădat în schimbul unui tâlhar străin. Celui care a dat și orbilor vederea, s-au sfătuit alți orbi cum să îi ia puterea. Celui care călca și stăpânea pe ape, mai vor nepricepuții mormântul să îl sape. Celui ce ne-a învățat picioare a spăla, i-au pironit picioarele prin care ne umbla. Pe acela ce din templu i-a scos pe vânzători, el l-au vândut în noapte în târg de trădători. Celui ce ne-a dăpat pe toți din apa vie, i-au dat să bea oțet în ceas de agonie. Și că l-au omorât spre a se încuvința, au împlântat o suliță în coasta sa. Dar a venit o zi ce a pomenit-o des, când încă eram surzi și nu am înțeles. Iar ziua învierii când ne-a ajuns, cu toții au văzut pe cine au străpuns.